Salutare fete și bine v-am regăsit la un nou episod de Sanatate Multiplayer. Sunt Adrian, de câte bine știți, și de data asta este un episod mai special, deoarece nu mai jucăm pe Bizon și jucăm pe RPG cu Society.ro. De ce nu mai jucăm noi pe Bizon? De câte am mai făcut un episod, dar nu l-am postat deoarece nu mi-a ieșit bine. Am luat, cineva mi-a spart contul pe RPG și am zis, bă, lasă naiba de cont, nu contează. Hai să începem și noi pe un alt server. Am stat puțin, mi-am plâns de milă, adică am încercat să-mi recapăt contul. Până la urmă am zis să intru pe RPG-ul Society, că mi-a spus un prieten și am văzut și în videoclipuri. Da, nu mai avem benzină, nu are benzină. În videoclipurile lui Mazoku și alți și al lui Elemental Gaming și alți mulți youtuberi cunoscuți. După ce am intrat, m-am acomodat puțin, am început să joc astăzi, că astăzi am început. Mi-am dat seama cum funcționează sistemul lor. Da, și mi-a cumpărat și toate licențele care... Și da, îmi place foarte mult cum cumperi licențele aici. Se pare că cineva ne-a și lăsat mașina deschisă să dăm și noi sonorul încet. De data aceasta eu filmez... Acum filmez cu Camtasia Studio 8. Să văd cum a ieșit, să vedem cum se editează, îl postăm și... să vedem rezultatele. Și nu știu, joburile mi se par destul de bune, adică profitabile. Și da, pentru cei care nu știu, cel mai profitabil este trackerul de 10k pe cursă. Clanurile, da, câteva clanuri și aici nu scăpăm de Mazoku. Avem și aici JMK, adică Jamaicanii, cu King Mazoku în frunte, adică liderul. Și da, restul nu știu, vreau și eu să intru în Jamaicani alături de Mazoku. Mi se pare că, da, să vă arăt și Top Gangs. Uitați aici cu Da Corleone Family, care am văzut, adică am vizionat un episod al lui Elemental Gaming în care ne povestea el cum și de ce a luat lider și cum este să fii lider și chiar la această mafia a luat lider. Da, și aici suntem la jobul WoW, Cutter sau gen, așa ceva. Așa, trebuie să răviți un copac cu pumnul, 1.2. Până o să mergeți aici. Să așteptați puțin, eu așa știu, adică așa fac. Și vă dă $104 în maxim 20 de secunde. Nu știu, eu mai vin și stau aici când nu am ce face, adică... Astăzi, când nu aveam ce face, am venit și mai făceam aici. Vă recomand acest server deoarece este foarte șmecher. Nu știu cum, dar nu m-am ținut eu de el, dar deoarece eram pe Bizon, dar asta e altă chestie. Foarte șmecher serverul. Deocamdată suntem 49 din 200, da, server are 200 de sloturi. Da, eu însumi sper, nu este serverul meu, nu am vorbit cu mine, dar sper să se mărească sloturile și playerii și numărul de playeri. Mai dăm tura asta și pe urmă mai ne plimbăm și discutăm despre acest server din ce am văzut și eu. Deci, da, așa, cum am văzut și orurile sunt cam la fel pe Bizon. Da, adică sunt mai puțini jucători, dar asta nu contează, cu timp o să devină un server cunoscut și chiar m-ar bucura faptul ăsta. Nu este al meu, dar este un server care merită să aibă mai mulți jucători. De aceeași, 11 sau câți abonați am eu, nu m-am uitat. Am ales să filmez doar ce că și, cei care vizionați. Puteți intra și să filmăm împreună. Știu că nu am mai filmat de ceva timp, adică nu am mai filmat episoade zilnice. Ultima a fost pe România Super Stand, dar am jucat așa cu prietenul meu că lui nu-i plăcea aici. Nu-i plac serverele de genul acesta. Am reparat și motoreta. Haideți să mergem să ne uităm pe aici, puțin. Nu, de fapt, hai să mergem să dăm rând la o casă pe plajă. Că nu am rând. Ce vrea ăla să facă, nu? Să dăm și noi rent.
Deocamdată am 6 din 8 puncte de respect până la level 5. La level 5 mi-am propus și am și vorbit cu un lider. Adică am vorbit eu, unul am întrebat, Mane, dă-te de aici. Am întrebat dacă fuck you, man, bravo, frate. Na, să-ți fie de folos. Am Hidden Color 45, nu știu de unde. Să vedem și noi, poate nu este. Fuse Rentrom. Enter. Ce are, mă? Nu, probabil că nu ai cum să stai curent aici. Mergem, ne uităm la casa de vis-a-vis, nu. S-a obișnuit pe bizon, adică case aproape oriunde și n-am. Nu știu cam unde. Ne-a lăsat și domnul polițai pe jos. Și să-i dăm în acest episod și lui Mazoku un mesaj. Să-l întreba dacă ne bagă în clan. Hai, number 12 mi se pare. Number Maz SMS 17890. Salut, ma. Mai sunt locuri disponibile în clanul Juc. Așa să întrebăm cu frumosul, că așa să intrăm în clan. Dacă, bagă în clan sau altele. Normal că nici eu nu aș băga cineva dacă ar vorbi urât. Și trebuie să-i purtăm și puțin respect Mazocul pentru videoclipurile care le face. Nu prea vizionez eu, dar mai au ce vorba și de ei, cât mai mulți și au mai mulți abonați ca noi. Nu fi tu jabră să iei tu mașina asta, bă, bravo! Da, am fost mai șmecher. Să nu zici că și asta mea mașina acum, a? Deci era culmea să-mi ia și asta. Și haideți să mergem la locations, să ne schimbăm skin-ul, un LS. Dar când se numește, avem și school și Gun Shop. Da, hai să așteptăm. Dar tot noi am recuperat mașina. De data aceasta să sperăm că nu mai vine după noi să ne ia mașina. Să mergem la un bingo. Și uitați că a venit și Payday. Locations. Stai, mă, frate, pe loc, ce ai? Și pe locație. Da, nu știu ce are. Asta aveam. Așa, dar unde că nu văd? Nu, deci nu văd Clothhouse Outlets la aici. Oh, avem ceva până ajungem. Stați și o mafia aceea. Da, e mafia după RPG 3 este exact ca aia de acolo. Adică, nu știu, au mașini la fel, locație, culoare. Am și eu numele King's Power, nu știu, King mi-am pus așa, nu știu. Adică am zis că Power e prea scurt și am zis hai să mai pun ceva în față. Să nu știți că e cam copiat sau altele, că văd că e mare și King punct. Bine, eu aveam numele ăsta de mult, King Mazoku, dar înaintea lui Mazoku nu sunt sigur. Și uitați că văd și eu primul meu ban care îl văd. Este al lui Kenzor. Ne crești la teste. Să sperăm că nu ne ducem într-o parte. Comanda, mi se pare că e Clothes. Da, next. Să căutăm un skin decent, cât de cât. Și chiar nu găsim un skin decent, nu. Deci nu se poate așa. Da, deci suntem obligați să luăm un skin puțin mai decent. Să dăm mai încet pe aici, poate dăm de vreun skin frumos. Serios, nu avem skin-uri frumoase. Nu știu ce mai caut, că văd că nu e niciun skin frumos. Să iau un skin care nu l-am mai luat niciodată, să mă gândesc. Luăm acest skin, done. Fuck you. Da? Ce m-a dat aici, de ce?
Da, eu nu am mai schimbat numele și să vedem dacă are energie o benzină. Bă, da, asta nu înțeleg eu, de ce le lasă fără benzină? Să dea și ei un refill la server sau chestii de-astea. Location, să mergem, location. Kangan, chocolate, așa. Current nu găsesc. Sau nu văd eu. Nu găsesc current. Car race. Ai, dar culmea că nu găsesc current. Mod race. Sau, dar de ce nu găsesc current? Rent care se tocmai în SF. School. Ia, school asta. Ne, și cu această ocazie o dăm o tură până în lăsă. M-aș uita. Ia să aruncăm o privire aici. Ui, car. Clover acesta mi se pare cât de cât șmecher. N-avem bani de ăsta, dar vreau să văd 350 așa. Admiral, Premier. Asta e la 300, că în seara asta dă bani. 350 cu așa, o să am bani să cumpăr. Tornado, Greenwood. Să vedem. Da, probabil o să strâng bani să-mi iau un Senking. Am văzut că astăzi dă 10 RP-uri, puncte de respect, la ora 21.00. O să dea 10 respecturi și 350 de K. Și cu banii care o să am și cu banii care o să mai muncesc, o să-mi iau un Senking. La cine la Mazocu mi se pare că am mai văzut un Senking. Și să mergem acum, ne plimbăm și să mai portăm o... Ia, să dea Domnul să fie ceea ce nu cred. Ui, e cop, vreau să... Ui, am găsit, da, de unde? Să vedem la admin, ăștia. Paramedic, King Capone, taxi, ne report, tu se report, la ce nivel poți aplica într-o facțiune mică. Să ne asigurăm dacă să mă asigur dacă sunt 3 slash number 37, să mă asigur dacă mai sunt locuri în King Mazoku. Să mergem noi pe mașina lui King Mazoku. Ce mamă? Să ne plimbăm și noi cu King Mazoku și ce e așa și să discutăm. 3. SMS 18246. Mai, să scriem și noi corect. Mai sunt locuri în Tow Truck Company. Să vedem dacă mai sunt locuri, dacă mai sunt locuri o să aplicăm. Da, ne asigurăm prima oară. King Car Skin. Report, la ce nivel poți aplica într-un departament de gen Hitman. Eu acum mă interesez pentru voi ca să vedeți că uneori nu sunt admis dacă tot 6. Report. La mafie știu că sunt, că e la level 5. Încă nu am dat start. La ce nivel poți face un event? Filmezi de aceea întreg. Da, deci vedeți, pentru voi întreb la ce nivel și alte chestii. Valahu, Alex. Da, Alex Valahu este Elemental Gaming. L-am cunoscut acum pe Elemental Gaming. Să vedem dacă ne răspunde, că
Da, nu știu. Vedeți când e afectat cum merge mașina ta. Mă întreb când o reveni cum o merge. Mental. Elemental Gaming, da? Văd că nu ne mai răspunde adminul. Fac eu? Asta este o scurtă prezentare, deci până nu se întâmplă facțiune, sigur o să filmăm mai episoade de astea la care te plictisești uitându-te. Fac eu, a dispărut. La episoade de astea care o să ne plictisim împreună. 47, mă, dar ce astea nu mai urcă, doar că ID2, superior, Hitman Agency, Hit 48, Rank 6, Hitman Agency, ID 42, Major Leader, SMS 42, GG Elemental Gaming, mare fan, chiar îmi place videoclipurile lui. Fac eu. Și number 42. Să acesta numele trebuie 16360. Așa îl felicit pe Alivea. Ești primar sau ce? Să vedem că chiar nu știu, e primar sau e facțiune. Nu, doar așa. Facțiune. Da. Să vedem. Sunt supraviețuit ceilalți lideri. Opa. Și mai bine. Deși tu salut. Da, ia uite, are o funcție și mai mare, bă, de ce stăm noi aici? Sal cât câți abonați mai ai? Da, îți face și eu. Ce apă mică? Citeți, cred. O să ai 5, 3, 5, 2 după ce termin de filmat. Da, ne abonăm și noi la canalul lui, că eu mă uit la videoclipuri, dar nu, am 11. Nu ani. Și spunem ce avem, să zic că avem 11 ani. La început. Eu mereu când întreb pe ceva dacă are Skype pun această întrebare, ai Skype sau ești timidă? Că na, unii au Skype și sunt timizi, sunt timidata. Dai, ha. Și așa n-aveam cu cine să vorbesc, vorbim cu Elemental Gaming, dar nu intru acum. Nici eu. Acum poate. Mai acum poate. Acum. Ce fac? Nu vrei să mai... Am rămas pe jos și ne-a dispărut și bicicleta. Nu am mașină. Nici cum. Nici el nu are mașină, nici eu n-am mașină. Ce facem acum? Uitați că am găsit o mașină. Unde ești? Am găsit o mașină. Restaurant. Să te iau. Locația. Ce fac? Restaurant, să vedem unde este restaurantul aici. Dau gotul la mai mulți. Eu nu înțeleg ce funcție are el.
Nu, dar ce funcție are el de decât? Prin care veni Mazoku. Dacă se aude muzică, îmi pare nu este de la mine și de la sora mea, care este în camera de alături. Și nu pot să mă duc să zic să oprească mai multe fete și alte chestii. Dar sper să nu se aude. Se audă. Ai aplicat. Nu mai dau la o să dăm adâși lui Elemental. Poate vom și filma cu el, chiar m-aș bucura să filmez cu un alt YouTuber mai mare, adică cu mai mulți abonați decât mine, mai multă vechime și alte chestii. Vreau și eu să aplic într-o facțiune, dar nu știu unde. Să zic să aplic la o mafie, că tot mă gândesc, dar nu știu. Aș gândi așa să aplic la o facțiune de asta pașnică, dar pe o altă parte la câte moduri și văd că am început să trag foarte bine, adică mi-am reintrat în mână. Nu știu să zic. Așa, cred că am filmat destul. Așa, de început pre seria asta, pe RPG-ul știi, am filmat destul. Mergem să vă arăt unde este trackerul. Da, nu mulți cunoaște și nu mai vreau să aduc de fostul meu server aminte pe aici. Deci merg să vă arăt eu, că și așa nu am ce face. O să randez, da, cu Camtasia și o să am videoclipuri 1280 HP. Deci o să am calitate mai bună și sonoră, cred. Sper să mă aud mai bine, cât de cât mai bine. Și da, văd că nici eu nu mai am lag, adică cu Fraps aveam lag. Cu ăsta văd că nu mai am lag cam deloc eu. Și să ne riscăm să sărim, să nu ne riscăm, să ne riscăm, să ne riscăm, hai să sărim. Până la urmă, sunt curios dacă pic pe lângă. Eu iau și chiar foarte o dată. Mamă, fuck you! No, de nu am răzgândit. Hai să facem o plimbare cu elicopterul. Fuck you, ce șmecher! Deci, dați-i cu o chestie la acest server. Engine. Poți să iei elicopterul de genul ăsta care îl găsești numai la paramedic. Pe alte servere găsești numai la paramedic. Și aici le de la... Da, foarte fain. Dacă vreun din care au contribuit la acest server, îi mulțumesc eu însumi că a făcut acest server. Da. Bro. Da, faza nașpa este că te duci în față, da. Da, ce fel merge. Frumos, fain, rău de tot. Acolo este tot. Ăla, mă, eu verificam pista pe aici. Deci mecher este să te plimbi cu ăsta. Mie îmi plăcea când eram paramedic să mă plimb. Numai cu ăsta mă plimbam. Da, și hei, elicopterul la mare. Și parcă mai văd două. Ia să ne uităm așa noi. Aha, sunt alea de stanturi. Sunt, cum să zic, alea de parașut. Nu, cum îi spunem? Apele, sunt elicopter care te dai peste cap cu ele. Ce, de-abia merge elicopterul ăsta mare, știam asta. Da, dar e foarte șmecher merg cu ăsta, deci cred că am ce face până la level 5, că atunci o să aplic într-o mafie. Trebuie să mă pregătesc. Aici este trackerul, parcă și văd un perenial sau ce, da, uitați un perenial. Aici. Și cam acesta a fost și acest episod. Sper să mă aud mai bine, adică să vă placă pentru calitatea care o să o avem. Și mă dau și bubui pentru calitate și alte chestii. Și da, și conversații cu Elemental Gaming, cred că sunt mulți, cred că, săran, cred că și presupun că unii, cei din care e abonat, 11 abonați, unul dintre abonații este și la el, fan, adică e și fanul lui. Dar sper că v-a plăcut. Cum v-am mai zis, dacă nu vă dau urmă, puteți să dați un like, un share și un subscribe dacă
Vreți ca seria să continue? Adică eu continui, că na, nimeni nu a aplicat cu multe de la început. Cu multe alte chestii. Da, peste jumătate de oră, cred, adică la ora 19 va apărea acest episod. Deci, acesta a fost. Salutare YouTube și să ne regăsim cu mine la al doilea episod de această comisie.